Isaac Newton este unul dintre cei mai cunoscuți matematicieni și fizicieni din istorie. A trăit între anii 1642 și 1726. Bibliografia sa include lucrări precum Principii matematice ale filosofiei naturale, optică și despre analiză prin ecuații cu un număr infinit de termeni. Isaac Newton este renumit pentru descoperirea legii atracției universale, pornind de la principiile mișcării orbitale ale lui Johannes Kepler, inspirat de un măr care i-a căzut în cap. Acest măr l-a pus pe Newton să se gândească la forța care atrage mărul Pământul. Newton este atras de toate ramurile matematice existente la vremea lui. A fost implicat într-o dispută cu Leibniz privind prioritatea în dezvoltarea calculului, rămasă în istorie drept controversa de calcul Leibniz-Newton. Majoritatea istoricilor moderni cred că Newton și Leibniz au dezvoltat calculul, independent, deși cu notații matematice diferite. Newton este în general creditat cu teoria binomială generalizată, valabilă pentru orice exponent, aici încadrându-se și tema lecției noastre, binomul lui Newton. Formulă matematică, ce se referă la suma a două numere la puterea n-a, formulă care poate fi folosită pentru a rezolva probleme de calcul algebric. A mai descoperit identitatea lui Newton, metoda lui Newton, curbele plane cubice clasificate, polinoamele de grad 3 în două variabile, a formulat principiile mecanicii.